Vă salut, prieteni! Sunt actorul Cristian Alexandrescu și îmi voi permite în clipele următoare să vă recit câteva poeme pline de farmec și iubire, aparținând unui poet al universului, Lucian Blaga. Eu nu strivesc corola de minune a lumii. Eu nu strivesc corola de minune a lumii și nu ucid cu mintea tainele ce le întâlnesc în calea mea în flori, în ochi, pe buze, ori morminte. Lumina altora sugrumă vraja nepătrunsului ascuns în adâncim de întuneric, dar eu cu lumina mea sporesc ca lumii taină și întocmai cum cu razele ei albe luna nu micșorează, ci tremurătoare mărește și mai tare taina nopții. Așa îmbogățesc și eu întunecata zare cu largi fiori de sfânt mister și tot ce-i neînțeles se schimbă în neînțelesuri și mai mari sub ochii mei. Căci eu iubesc și flori, și ochi, și buze, și morminte. Pământul. Pe sfate ne-am întins în iarbă, tu și eu. Văzduh topit ca ceara narșiță de soare, curgea de-a lungul peste miriști ca un râu. Tăcerea păsătoare stăpânea pământul și o întrebare mi-a căzut în suflet până în fund. N-avea să-mi spună nimic pământul. Tot pământul acesta, neîndurător de larg și ucigător de mut, nimic. Ca să-l aud mai bine, mi-am lipit de glii urechea, îndoielnic și supus. Și pe sub glii ți-am auzit a inimei bătaie, zgomotoasă. Pământul răspundea. Mugurii. Un vânt de seară prin sărută cerul la apus și scoate ruși de sânge pe obraj. Trântit în iarbă, rup cu dinți, gândind aiurea mugurii unui vlăstar primăvăratic. Îmi zic, din muguri amari înfloresc potire grele de nectar și cald din temelii tresar de amarul tinerelor mele patim. Frumoase mâini. Presimt, frumoase mâini, cum îmi cuprindeți astăzi cu căldura voastră capul plin de visuri, așa îmi vesinea odată și urna cu cenușa mea. Visez. Frumoase mâini, când buze calde îmi vor sufla în vânt cenușa, ce-o s-o țineți în pâln ca un potir, veți fi ca niște flori din care boarea împrăștie polenul. Și plâng. Veți fi așa de tinere atunci, frumoase mâini. Melancolie. Un vânt răsleț șterge lacrimile reci pe geamuri. Plouă. Tristeți nedeslușite îmi vin, dar toată durerea ce-o simt, n-o simt în mine, în inimă, în piept, ci în picurii de ploaie care curg. Și altoită pe ființa mea, imensa lume cu toamna și cu seara ei, mă doare ca o rană. Spre munți trec nori cu ugerele pline și plouă. Dorul. Setos îți beau mireasma și-ți cuprind obrajii cu palmele amândouă, cum cuprins în suflet o minune. Ne arde apropierea ochii în ochi cum stăm și totuși tu-mi șoptești, mi-aș arde dor de tine. Așa de tainic tu mi-o spui și dornic, parcă aș fi pribeag pe-un alt pământ. Femeie, ce mare porți în inimă și cine ești? Mai cântă-mi încă o dată dorul tău să te ascult și clipele să-mi pară niște muguri plini, din care înfloresc ca ievea veșnicii. Vreau să joc.
O, vreau să joc cum niciodată n-am jucat, să nu se simtă Dumnezeu în mine un rob în temniță încătușat. Pământule, dă-mi aripi, săgeată vreau să fiu, să spintec nemărginirea, să nu mai văd în preajmă decât cer deasupra cer și cer sub mine. Și aprins în valuri de lumină să joc străfulgerat de vânturi nemaipomenite ca să răsufle liber Dumnezeu în mine, să nu cârtească. Sunt rob în temniță. Izvorul nopții. Frumoasă, ți-s ochii așa de negri, încât seara când stau culcat cu cap în poala ta, îmi pare că ochii tăi adânci sunt izvorul din care tainic curge noaptea peste văi și peste munți și peste șesuri, acoperind pământul cu o mare de întuneric. Așa-s de negri ochii tăi, lumina mea. Vei plânge mult, ori vei zâmbi. Eu nu mă căiesc, am adunat în suflet și noroi, dar mă gândesc la tine cu gheare de lumină, o dimineață îți va ucide odată visul. Că sufletul mi-e așa curat cum gândul tău îl vrea, cum inima iubirii tale îl crede. Vei plânge mult atunci, ori vei ierta. Vei plânge mult, ori vei zâmbi de razele acelei dimineți în care eu ți-o-i zice, fără umbră de căință. Nu știi că numai în lacuri cu noroi în fund cresc nuferi. Iubire. Iubești când dulciorul de aramă se umple pe rând de la sine aproape, de flori și de toamnă, de foc, de anotimpul din vine. Iubești când sub timpuri, prin umbre vâltori, unde nu ajung sorii, te având să culegi printre umbre bălaiul surâs al comorii. Iubești când simțiri se deșteaptă că în lume doar inima este, când drumuri la capăt te așteaptă nu moartea, ci altă poveste. Iubești când întreaga făptură cu schimbul, odihnă, furtună ți-este în aceeași măsură și lavă pătrunsă de lună. Catrenele fetei frumoase. Deoarece soarele nu poate să apună fără de a-și întoarce privirea după fecioarele cetății, mă întreb, de ce aș fi altfel decât soarele? O fată frumoasă e o fereastră deschisă spre paradis, mai verosimil decât adevărul e câteodată un vis. O fată frumoasă e lutul ce-și umple tiparele, desăvârșindu-se pe o treaptă unde poveștile așteaptă. Ce umbră curată aruncă în lumină o fată, e aproape ca nimicul singurul lucru fără de pată. O fată frumoasă e a traiului ceriște, cerul cerului podoabă inelului. Frumusețe din frumusețe te-a ivit întruchipată fără veste. Cum într-o mie și una de nopți povestea naște din poveste, o fată frumoasă e o închipuire ca fumul de ale cărei tălpi când umblă, s-ar atârna țărna și drumul. O fată frumoasă e mirajul din zariște, aurul graiului, lacrima raiului. O fată frumoasă e cum nu arată soarele, pe cale veche o minune nouă, curcubeul ce sare din rouă. Tu, fată frumoasă, vei rămâne a tărâmului nostru o prelungire de vis, iar printre legende singura adevărată amintire. Catrenele dragostei. Dragă-mi este dragostea bântuită de sprâncene, de sprâncene pământene, lungi pieziși răsăritene. Dragă-mi este dragostea soarele din an în veac, dragostea ce împoartă nea moartea deșa de sunleac. Spune-se că în holdă coaptă maculul dezbraci coșoaptă, dragă-mi este dragostea care zice nu și da. Dragă-mi este dragostea mare face inima, mare pe cât lumea zare, mică pe cât lacrima. Dragă-mi este dragostea care face stea și stea din pământurile noastre, prin poienile albastre. Sângele știe visul, dragă-mi este dragostea cu înălțimele și abisul și cu ce mai are în ea. Dragă-mi este dragostea locului, nu pot să o țin, căci
frumusețea ei dispare în frumusețile ce vin. Dragă-mi este dragostea, dragă uneori furtuna și un păcat pe care l-arde pe la miezul nopții, luna. Din aleanul trupului sufletul se naște. Dragă-mi este dragostea ce de ani mă paște, dragostea nățină zeii, să ne încânte funigeii ca urzeala inului, firele destinului. Cântec în doi. Și vine toamna iar ca după un psalm aminul, doi suntem gata să gustăm cu miere amestecat veninul, doi suntem gata să ajutăm brândușile ardorii să înflorească iar în noi și în toamna aceasta de-apoi. Doi suntem când cu umbra lor ne împresoară în lume norii, ce gânduri are soarele cu noi, nu știm, dar suntem doi. Oglinda din adânc. Când mă privesc într-o fântână, mă văd cu adevărat în zi așa cum sunt și n-am fost și-o-i fi. Când mă privesc într-o fântână, ghicesc în fața mea bătrână cum ceruri și pământ se îngână. Când mă privesc într-o fântână, știu că în adâncuri foste mumenți în oglindă ochi de lume. Când mă privesc într-o fântână, îmi văd și soarta, uit de nume. Glas în paradis. Vino, să ședem sub pom, deasupra încă veac ceresc, în vântul adevărului, în marea umbra mărului, vreau părul să ți-l despletesc, să fluture ca în vis către hotarul pământesc. Ce grai în sânge am închis! Vino să ședem sub pom, unde ceasul fără vină cu șarpele se joacă-ntoi. Tu ești om, eu sunt om. Ce grea e pentru noi o sânda de asta în lumină. Amur de toamnă. Din vârf de munți, amurgul suflă cu buze roșii în spuza unor nori. Și atâta jăraticul ascuns sub valul lor subțire de cenușă. O rază ce vine goană din apus și adună aripile și se lasă tremurând pe o frunză. Dar prea e grea povara și frunza cade, o, sufletul, să mi-l ascund mai bine în piept și mai adânc să nu-l ajungă nicio rază de lumină, s-ar prăbuși. E toamnă. Belșug. Negule cireșule, gândul tău te-mprejmuie, jinduiesc la taine coapte, gur sosite în miez de noapte. Om și păsări, duhuri, fluturi, nu așteaptă să te scuturi. Prești plin de rod și vraje, vine furul, pune strajă. Lasă vie, să culeagă, vara mea rămâne întreagă, stelele deasupra mea, nimeni nu mi le-a furat. Amintire. Unde ești astăzi, nu știu. Vulturii treceau prin Dumnezeu deasupra noastră. Alunec în amintire așa de mult de atunci. Pe culmile vechi unde soarele iese din pământ, privirile tale erau albastre și înalte de tot. Zvon legendar se ridică din brazi, ochi atot înțelegători era iezărul sfânt. În mine se mai vorbește și azi despre tine, din gene. Ape moarte mi se preling. Ar trebui să tai iarba. Ar trebui să tai iarba pe unde ai trecut cu coasa tăgăduirei pe umăr în cea din urmă tristețe. Mă încing. Cântec pentru anul 2000. Vulturul ce rotește sus va fi atunci de mult apus. Lângă Sibiu, lângă Sibiu, prin lungi, numai stejarii vor mai fi și atunci. Mai amintiți-mă, vă, un trecător vreun străin sub ceasul lor? Nu cred să mă vestească cineva, căci bazmul ar începe așa. Pe aici umblă și el și se întorcea mereu, contemporan cu fluturii, cu Dumnezeu.
A fost cândva pământul străveziu. A fost cândva pământul nostru străveziu ca apele de munte în toate ale sale, în sine îngânând izvodul clar și viu, s-a întunecat apoi lăuntric ca dojale de bezne tari ce niciun grai nu se descriu. Aceasta a fost când o sălbatică risipă de frumuseți, prilej de duntâia oară păcatului să-și facă pe sub arbor cale. Nu pot să știu ce a fost prin vremea odinioară, știu doar ce văd. Sub pasul tău pe unde treci sau stai, pământul încă o dată pentru o clipă, cu morții săi zâmbind, se face străveziu. Canape fără prunduri, fabuloase, reci, arzând se văd minuni prin lutul purpuriu. Psalm. O durere totdeauna mi-a fost singurătatea ta ascunsă. Dumnezeule, dar ce era să fac? Când eram copil, mă jucam cu tine și în închipuire te desfăceam cum desfaci o jucărie. Apoi, sălbăticia mi-a crescut, cântările mi-au pierit și fără să-mi fi fost vreodată aproape, te-am pierdut pentru totdeauna în țărână, în foc, în văzduh. Între răsăritul de soare și apusul de soare sunt numai țintă și rană, în cer te-ai închis ca într-un coșciug. O, de n-ai mai fi înrudit cu moartea decât cu viața. Mi-ai vorbi, de acolo unde ești, din pământ ori din poveste, mi-ai vorbi. În spinii de aceea arată-te, Doamne, să știu ce aștepți de la mine. Să prind din văzduh sulița veninoasă, din adânca zvârlită de altul să te rănească sub aripi. Or nu dorești nimic. Ești muta, neclintită identitate. Rotunjit în sine, A este A. Nu cer nimic, nici măcar rugăciunea mea. Iată, stelele intră în lume deodată cu întrebătoarele mele tristeți. Iată, e noapte fără ferestre în afară. Dumnezeule, de acum ce mă fac? În mijlocul tău mă dezbrac. Mă dezbrac de trup ca de o haină pe care o las în drum. Timp fără patrie. Timp fără patrie, râu fără ape, secetă în albie și sub ploape. Timp fără patrie, inimi învinse, vârste nerodnice, cugete stinse. Timp fără patrie, sură poveste, vuie de cetină neagră pe creste. Timp fără patrie, țari neîntoarse, zboruri de funte și suflete arse. Timp fără patrie, stingerea torței, boltă neprietenă, clopot al sorții. Timp fără patrie, dragoste amară, roiuri tânjind după raiuri și ceară. Țară. Pe dealuri se înalță solare podgorii albastre și sonde. Râuri spre alte seminții duc slava bucatelor blonde. Țara și-a împins hotarele toate până în cer. Pajuri rotesc minutare în veșnicul ceas. Peste câmp și oier, fluturând în veșminte de culoarea șofranului, ard fetele verii ca steaguri în vântul și în râsetul anului. Vară. La orizont departe fulgere, fără glas, vâdnesc din când în când ca niște lungi picioare de păianjen smulse din trupul care le purta. Tocoare. Pământul întreg e numai lan de grâu și cântec de lăcuste. În soare spicele îți țin la sân grăunțele ca niște prunci ce sug. Iar timpul își întinde leneș clipele și ațipește între flori de mac. La ureche îi sâre un greier. Somn. Noapte întreagă, dănțuiesc stele în iarbă, să retrag în pădure și în peșteri potecile, gornicul nu mai vorbește. Buheșure se așează ca urme pe brazi, în întunericul fără de martor se liniștesc păsări, sânge, țară și aventuri în care veșnic recazi. Dă-i nu e un suflet în adieri, fără azi, fără ieri. Cu zvonuri surde printre arbori se ridică veacuri fierbinți. În somn, sângele meu ca un val se trage din mine înapoi, în părinți.
Întrebări către o stea. Stea care sub carul cel mare abia licărești nedumerită în șapte lumini, a cui stea ești? Este a lui verde împărat Duhul nemântuit? Ce sărbătoare scutești, ce ceas împlinit? Aperi un mare mormânt sau vreo apă vindecătoare? Păzești un norod, o cetate? Sau numai o floare? Peste ce suflet? Peste ce sfinte recolte veghezi mistuită sub vinete bolte? De ești a mea, păzindu-mi anul și vatra, n-aruncă nimeni după tine cu piatra? Eva. Când șarpele întinse Evei mărul, îi vorbi cu un glas ce răsună de printre frunze ca un clopot de argint. Dar s-a întâmplat că îi mai șopti apoi și ceva la ureche încet, nespus de încet, ceva ce nu se spune în scripturi. Nici Dumnezeu n-a auzit ce a șoptit anume, cu toate că asculta și el. Și Eva n-a voie să-i spună nici lui Adam. De atunci femeia ascunde sub ploapă o taină și își mișcă geana, parcă ar zice că ea știe ceva ce noi nu știm, ce nimeni nu știe, nici Dumnezeu chiar. Trei fețe. Copilul râde. Înțelepciunea și iubirea mea e jocul. Tânărul cântă. Jocul și înțelepciunea mea iubirea. Bătrânul tace. Iubirea și jocul meu e înțelepciune. Ce aude unicornul? Prin lumea poveștilor, zumzetul veștilor, prin murmurul mărilor, plânsetul țărilor, prin lumea evelor, cântecul evelor, prin vuietul timpului, glasul nimicului, prin zvonul conului, bocetul omului. Prieteni, sunt Cristian Alexandrescu și vă mulțumesc pentru atenție. Pe curând!